Am gătit pentru prima oară în viața mea anghinare. O plantă absolut superbă de altfel pe care o ador și am mai mâncat-o de multe ori, atât în diferite preparate cât și ca și antipasti. De data aceasta am găsit-o proaspătă și am zis că trebuie să încerc și eu. Vă spun sincer, de data aceasta cred că am cam ochit-o, din simplu motiv că nu am știut să curăț corespunzător planta. Dar preparatul e absolut superb și așa e și deosebită, doar că partea exterioară este destul de tare și nu se poate mânca. Ca și un fel de os la carne.